Salut și bine v-am găsit la un nou episod din Minecraft Survival cu David. Cât timp n-am mai filmat, am făcut multe chestii, am început să lucrez la baza mea, camera cu chesturi și am mai făcut și o piață din aceea. O să vă arăt chiar acum. Am jucat mult și am făcut multe chestii. O să vedeți imediat. Arată ceva de genul ăsta. Ultima care... Așa voi mai decora, pun un crafting table, niște item frame-uri. No, a venit pisica în brațele mele. Ok. No, dă-te jos de pe mine. Ok. Și acum mai trebuie să craftez niște... ba nu le-am pus, cred. Hai să vă arăt cum arată și baza mea. Aici trebuie să mai nivelez eu, să stup tot divine-uri, apoi să fac frumos muntele ăsta, da, pe aici să stup toată piatra și să pun gres, blocuri. Cel liniștitor este când pisica sfărăie. Ok. Pare rău că n-am mai filmat. N-am mai filmat de ceva vreme. Ok, unde mi era locușorul? Aveam un locușor. Mai încoace, cred. Nu? Da, pe aici. Să mă întorc puțin cu spatele. Cred că ați văzut deja, dar... 3, 2, 1 și... Uitați ce bine arată. Cărbunele ăla las acolo că se vede mișto. Uitați cum arată. M-am inspirat de la Garnicus 96. Ok. Da, n-am pus la terne și am făcut ceva de genul. În caz că vă întrebați de unde am acest glowstone, de la vrăjitoare, când le omori, am omorât vreo 3 vrăjitoare și mi-a dat o grămadă de glowstone. Mai glowstone mi-a dropat și de la trade-uri cu Wandering Trader și acest bambus tot la fel de la Wandering Trader. Sau mai găsești prin chesturi. Am mai găsit și un spawner și am mai găsit în acel chest aceste bambus. Acest bambus. Ok, și aveam nevoie de item frame să fac eu chestia asta. Bam. Ceva de genul va arăta. Eu zic că arată super și mai trebuie să fac urma de item frame-uri și chesturi. Da, și pe aici să mai pun frumos mai o grămadă. Am un crafting table aici? Nu, l-am dus dincolo. Deci va trebui să facem noi un crafting table pe care să-l punem chiar aici în centru și să mai facem niște chesturi. Câteva chestulețe aici. Okay. Ceva de genul ăsta arată, eu zic că arată super. Ce ne mai trebuie? Da, ne mai trebuie lanterne. Hai să mergem înapoi. Și lemne mai trebuie. Ok, item frame-uri, vedem. Trebuie să mai înmulțim vacile din ferma noastră de acolo. Și aici voi face o majoritatea chestiilor. Ferme, automate. Sper să găsesc și un slime chant pentru slime-uri. Ok, sătucule undeva. What? M-am zis că era un măgar cu 3 capi. Scuze. M-a căzut și în apă. Uitați ce frumos arată deja acest orășel. Cred că în episodul de azi voi încerca să fac biserica. Nu sunt sigur. Nu sunt sigur. Ok. Da, pisi. Este o fetiță, pisica mea. Am un pisel mic și are numele de Coco. O iubesc foarte mult. Am luat experiență și a murit din nou din cauza unui creeper și unui arcaș.
Hai să-i dau la puiul ăsta tot. Fă-te mare! Cum? Tu, pui, cum? Tu, cu... Tu, pui. Ok. Și acum pe voi ăstea mari. 1, 2, 3. Îmi pare rău, dar... Nu, puiule! Bam, mort. Bam. Dacă faci chestia asta, îi dai one shot. Ok. O să mai las pe ei doi. Pe ei trei, de fapt, că erau 2 pui și unul mare. Lasă-mă în pace, PC! Lasă-mă să filmez aici pentru oamenii mei. Ok. Pisica! Uitați ce frumoasă este! No! Vino! Bravo, puiule! Stand. Bine, mă! Bravo, bravo! Am ceva lemn la mine? Nu prea mai am, ok. Am făcut un stack de slaburi că mi-a trebuit. Nu, că nu mi-ajung. Doamne. Cum să nu mi-ajungă lemnul? Mai am lemn pe aici? Ho, mai avem ceva lemn. Ce-i drept. Și uitați doar câte chestii am în inventar. Doamne. Da, și am mai venit și după niște lanterne să fac. Mai am piele? Mai am 2 piei, ok. Ok, 6. Acum, mai trebuie să facem și niște lanterne, deci. Iar în bețe. Uite, mai am pe aici câteva bețe. Facem noi de toate bețele ceva de genul. Ok, mă mănâncă nasul, nu știu de ce, dar asta e. Acum, vom avea nevoie de niște iron. Dar de unde iron? Că nu avem. N-avem așa ceva. Am și cărbunile astea. Uitați câte diamante. Nu știu ce m-a apucat, dar în fine. Și de ce n-am lumină aici. Da, și mi-a lăsat acel cărbune acolo și o să trebuie să dă-te încoace, băi, frumosule. Și prăjește itemele. Plouă. Dar va trebui să ne culcăm. Vino. Vino aici. Vino, mai! Că te bat. Vino. Stai aici. Sit. No. Bă, vino aici. Băi, tu faci... Ei! Băi, bei apă din ghivetă. What? Ce face măța asta, bă? Stă pe soba acolo așa, bă, ești nebun. S-a prăjit aici 8 iteme. Ok? Apoi venim aici. Hai să vedem cum se fac lanternele. Ne trebuie iron ingotul. Deci, noi facem o lanternă. Facem 8 lanterne să fie. Oricum să fie acolo așa. Să le avem. Vorba. Abia aștept să găsim pentru să luăm elitra
Deși nu prea funcționează cu rachetele, pentru că când dai cu rachetele îți iei și damage în același timp și mori foarte ușor. Da, ar trebui să mă duc la ferma de spider, dar îmi este silă. Filmăm de 10 minute 20. Da. Da. Da, uite și stupul ăla de albine acolo. Poate vă face și o fermă de albine, ce ziceți? De miere. Mierea este foarte bună. Și uitați ce bine arată această intrare de peșteră. Scuzați-mă. Eu zic că arată superb. Și punem mai tăm frame-uri pe aici, dar mi-au mai rămas 3. Ok. Acum. Aici, cred că punem o lanternă aici. Mi-a dat, ok. Punem una aici. Distanță. Una, două, ok. Una, două. Punem aici. Și încă una aici. Sau aici. Da, aici, cred. Ceva de genul. Da. Și mai punem una aici. Nu, una aici. Temele. Și mi-au ajuns chiar la fix. Și una aici. Apoi. Da. Ok. Va trebui să astup aici cu stone și revin cu update-uri. Ok, și ultimile 3. Oh, nu, mi-a mai rămas una. Păcat. Da, arată ceva de genul. De genul ăsta, eu zic că arată superb. Da. Voi face, cum se cheamă, camera cu enchanturi. Și nu știu, undeva mina. Cum aș putea eu să fac mina? Mina, eu zic așa, să fie chiar aici, în centru. Eu zic că ar fi super să o pui aici în centru. Dar nu știu, după părerea voastră, îmi ziceți în comentarii. Ok, eu zic că arată super și nu știu, azi oare să începem să organizăm pe aici. În primul rând, vreau să fie aici partea cu natură, minereuri, sau minereurile vor fi puse acolo și în camerele lor. Și aici armuri și alte chestii de la animale, nu știu, vedem. Dar până atunci eu aș vrea să mai fac pe aici niște terraforming, deci hai să începem. Pentru că pe aici vor fi multe chestii. Și îmi place foarte mult acest biom pentru că uitați cât de multe flori sunt. Deci e superb, e superb. Facem pe aici frumos. Cu șmecherii, cu torțe, cu nebunii. Ok.
Ok, ceva de genul ăsta, cred. Da, și vom astupa pe aici cave-urile astea, deși chiar aș vrea să le explorez un pic. Hopa, hopa. Ați văzut cât damage dă creeper-ul? De asta mă joc mereu de la creeperi. Și cam toată lumea moare din cauza creeperilor. Cine nu a murit odată în Minecraft din cauza unui creeper nebun? Vă spun eu, toată lumea. Da. Eu revin când, nu știu, cred că voi începe să asortez pe acolo șapele acestor itemele. Da, voi pune pe acolo niște chestii și revin. Ok, și am făcut ceva de genul. Aici punem lemnul normal, aici plancuri, bețe, frunze, saplinguri, semințe, flori, cobblestone, stone, aici fence-uri, slab-uri, scări, din astea. Aici de decorațiune, aici dropul de la animale, dropul de la mobi, chestii de nether, sugarcane și aici culori. Și mai am multe chestii de adăugat. Eu zic că arată deja super. Stai că mi-a mai rămas și ăsta. Ok. Unde mi-e mâncarea? Ok. Mâncăm niște din asta. Sper că vă place. În episodul următor vom face biserica cu siguranță. Și cred că off camera o să fac eu o fermă de iron pentru că sunt foarte sărac în iron. În iron uitați și pădurea aia de... Dacă v-a plăcut acest episod, nu uitați să apăsați butonul de like. Ok. Și noi ne auzim data viitoare. Pa, pa!